blind to what you hear. Do not fear. Peste din, gol super, Timovic. 3 minute, nici 3 minute n-au trecut de când admirăm jocul Bosniei pe parcursul la ceea ce a rămas din această partidă și a rămas foarte mult. Impecabilă execuție. Efect maxim aproape. Animatul mingii. Să fim corecți însă de la Direcția Națională a României. Nimeni nu a declarat speră într-o minune. Multul spunea, mi se pare aproape imposibil ca nici. Ia să vedem. Prea puțin mai contează la 2-0. Da, este considerat. Oriana Cămică. În felul în care se deplasează mingea, este 2-0 pentru Bosnia și penaltii pe care se pregătește să-l execute Timovic în fața dublei. Timovic 3-0 pentru Bosnia. A scris din o victorie liberă. Apă și noroi, dar dacă este un adversar inaccesibil, destul de accesibil. Bosnia are 3-0 în minutul 23 acestui meci. Face gol averaj. Iulici, foarte bine a trecut, bine și centrala. Oh! Ce gol! 4-0 pentru Bosnia, gol marcat de Miralem Pjanić. Cât de frumos a trecut Lulic, chiar dacă este vorba de Luxemburg, o echipă modestă. Lulic a trecut frumos, exact, rămâne execuția și baza în sine. Goleu splendid, este mingea în forță, iată la aici cu Lulic, stând atantul, de inteligent în spate și dă sănătos în minge Pjanić. Doar 21 de ani are, două sezoane Champions League, un meci senzațional, Real Madrid, aproape un milion. Da, ăsta locuitor al Lalio. Care l-a vândut. Reprezentativ în tabăra Bosniei, faza lui Pjanić după față excelentă. Cepul a ajuns în poartă, acolo a venit și balonul primit de Nemanja aici. Acesta este duelul invocat. Cel dintre Edin Dzeko și Tom Schnell au primit un penal de mare bosniaci. Noi nemeritat. Da, lăsând la o parte diferența de valoare certă,